Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip sau dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem așadar mesaje din partea tarotului pentru sufletul tău, din punct de vedere personal, profesional și financiar, dar și surpriza pentru tine, să spunem pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi acest videoclip. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală, așa că te rog mult să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc. Ok, se pare că a început citirea. La baza pachetului avem turnul, Marea Preoteasă, 3 de spade, 6 de monede. Deci o veste aici care poate nu a fost atât de favorabilă, privind un cadou, privind o sumă de bani, privind dreptatea cuiva. Da? Poate să fie aici o veste destul de surprinzătoare. Pentru unii poate are legătură cu zona studiilor sau are legătură cu o persoană care este puțin frustrată din punct de vedere financiar. Da? Financiar. Văd aici clar un eveniment neprevăzut care a avut loc, dar simt eu că ești într-o perioadă în care se întâmplă tot felul de lucruri care pur și simplu te surprind. Avem aici un 7 de monede. Semn că ești într-un moment în care te concentrezi foarte mult pe partea materială. Văd aici că parcă analizezi foarte mult ceva din trecut. Poate să fie vorba despre o sumă de bani, poate să fie vorba despre un moment în care studiezi foarte mult ceea ce s-a întâmplat până acum în viața ta și vrei să tragi o concluzie, da? Însă ce mai văd este că ceva din trecut te surprinde aici. În continuare, din punct de vedere personal, avem 4 de monede. Deci, în acest moment, tu te concentrezi foarte mult pe bani, pe planul material. Văd aici foarte clar o legătură pe care o vei avea în viitorul apropiat cu o persoană foarte hotărâtă, foarte sigură pe ea. Ce mai văd este faptul că reușești aici să primești un răspuns în legătură cu o situație veche. Da? Hai să vedem în continuare ce urmează. Să clarificăm puțin, să vedem 7-le ăsta de monede, despre ce anume vrea să vorbească. O cameră și un doctor. Deci parcă ai avut aici niște discuții cu cineva în legătură cu o problemă de sănătate, în legătură cu o vizită pe care cineva urma să ți-o facă. Da? Sau poate ai analizat anumite probleme care sunt de mult timp într-o relație de iubire sau într-o prietenie. Da, hai să vedem acum 4 de monede. Ce vrea să spună? În casă. Deci aici văd că te vei concentra foarte mult pe casa ta în viitorul apropiat. Poate chiar o veste importantă care apare privind o instituție publică. Da? Și mai avem și o inamică. Da? O inamică. Poate să fie un moment în care aici intri în contact cu o persoană care poate nu prea te place, da? Sau poate să fie un moment în care nu vrei să renunți la o situație anume. Poate să fie o veste surprinzătoare. Poate este o veste de la persoana iubită. Deci, uite, persoana asta îți poate da o veste, dar se află într-o așteptare. Poate tu aștepți un răspuns de la cineva drag ție și atunci vei primi această informație. Apoi avem aici nebunul, foarte interesant, și în combinație cu turnul, eu aș zice că această surpriză pentru tine ține foarte mult poate și de domeniul financiar sau de domeniul profesional. Nebunul reprezintă un moment în care poate ai rămas total surprins de o decizie de la muncă sau este vorba despre un curaj fantastic pe care cineva îl are aici, poate un nou domeniu sau un nou mod prin care cineva a acționat, însă fără să gândească care ar fi consecințele.
Ce urmează? 5 de bâte, da? Se pare aici că urmează o oarecare discuție în contradictoriu cu cineva sau poate să fie ca un fel de luptă pentru o situație anume. 5 de bâte, de asemenea, poate să reprezinte și o concurență care apare la muncă. Poate chiar din punct de vedere financiar, aici ai primit o veste surprinzătoare, da? Și acum încerci să rezolvi problema. Să vedem nebunul. Melancolie și prieten. Deci poate fi o supărare a unui prieten sau o supărare a unui coleg. Poate sunt niște vești care au venit și care au adus o oarecare stare ciudată. Să vedem 5 de bâte, pentru că, uite, 5 de bâte, boală. No, aici poate să fie o discuție puțin ciudată privind un moment de odihnă, privind o problemă de sănătate a cuiva sau chiar o problemă financiară. Unii poate așteptați un răspuns de pe zona medicală care poate să agite puțin. Hoțul, da? Deci cineva care fură, cineva care nu e corect, nu e drept, cineva care reacționează într-un mod ciudat. Poate să fie o veste privind zona învățământului sau poate să fie vorba despre o veste privind privind o situație nouă care se studiază. Da, uite, e o femeie mai în vârstă aici. Cineva care parcă este într-o poziție de conducere, dar care parcă face abuz. În continuare, surpriza este 4 de bâte, adică o petrecere, o bucurie. 4 de bâte înseamnă și o adunare de oameni undeva. Iar următorul mesaj este 8 de cupe. Da? Surpriza aici este că e ca și cum renunți la ceva, renunți la o situație. Poate este o persoană care amână o întâlnire sau cineva care amână o petrecere. Poate să fie și faptul că afli despre cineva că lasă în urmă ca o perioadă de sărbătoare. Hai să clarificăm puțin povestea. 4 de bâte. Poate este la o zi sfântă, la o zi mare, cineva renunță, cineva abandonează. Un cadou, deci surpriza este un cadou pe care îl primești. Da? De la o femeie foarte dragă ție sau un cadou pe care tu ți-l faci. Nu neapărat să fie o ocazie specială, însă este ceva clar legat de o femeie, de o persoană dragă. Sau are legătură cu faptul că tu vrei să-ți trăiești viața, vrei să te apreciezi, să te respecti. Și aici 8 de cupe înseamnă că fie cineva nu e de acord, da? Fie este vorba despre a renunța tu la un moment de răsfăț sau cineva. Ia uite, avem o falsitate și o femeie. Se renunță aici la falsitate, se renunță la cineva renunță la falsitate sau cineva renunță la a se mai comporta într-un mod ciudat. Asta e surpriza. Bani. Deci e ceva legat de o sumă mare de bani sau e ceva legat de o bancă, de ceva valoros, o casă, un teren. Consolare, da? Cineva care vrea să te consoleze, cineva care vrea să te facă să reacționezi într-un mod ciudat. Hai să vedem și tarotul meu ce zice cu surpriza. Surpriza este o invitație pe care o primești și o bucurie mare. Din nou, ideea de cadou, de surpriză,
Mai vreau o carte. Scrisoare și casă străină. Surpriza este o veste pe care o primești de la o persoană, poate atunci când mergi într-o casă străină, mergi într-o locație sau poate avea legătură cu o veste care apare de la o instituție publică, de undeva anume. Da. Poate surpriza este cineva care vrea să-ți vină în vizită, da? Și vrea să-ți facă o bucurie. Hai să mai vedem. Da. Surpriza, uite, mi-a ieșit aici un rege de monede și o sumă mare de bani. Surpriza aici poate avea legătură cu o sumă mare de bani sau cu o veste pe care un bărbat ți-o dă în legătură cu un teren, cu o moștenire, în legătură cu un cadou. Însă văd aici o persoană foarte sigură pe ea, foarte stabilă, da? Care, uite, ia o hotărâre foarte importantă, foarte interesantă. Ce are legătură cu banii. Cineva care se însănătoșește. Mai văd aici, pentru că tot mi-a apărut ideea de boală, da? Sau de problemă. Să vedem îngerii romantici ce zic. Rămâi optimist asupra vieții tale, gândirea pozitivă și credința îți pot aduce romantism. Iartă și învață. Pe cât vei face pace cu trecutul și pe cât te vei vindeca, pe atât experiențele tale vor fi mult mai frumoase în momentul prezent. Și apoi avem exprimă-ți iubirea, mergi și fă acele gesturi romantice, însă mai avem un mesaj și anume să renunți la fosta iubire. Fie tu renunți la ceva din trecut, fie este o persoană din jurul tău care este gata să renunțe la ceva important. Da? Hai să vedem și oracolul ăsta ce zice. Oracolul vorbește despre un bărbat sau o sumă mare de bani, deci se repetă mesajul ăsta. Parcă este o persoană muncitoare, cineva care a strâns multe la viața sa. Sarcină, sănătate și teamă. Da, nu știu, e cineva căruia este teamă de o sarcină, este teamă de un proiect. Poate persoana asta are niște probleme și atunci este teamă în legătură cu însănătoșirea sa. Iar ultima carte este casă sau relocare. Foarte interesant. Și drum. Deci poate persoana asta îți dă o veste importantă privind un drum. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai rămas alături până la final. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și nu uita că dacă dorești și tu o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând pe noua aplicație care îmi poartă numele, ai link în primul comentariu, este absolut gratuită utilizarea ei și avem și funcții noi, oricând ai nevoie poți să vezi ce gândește, ce simte, ce face persoana din mintea ta, ai și ora norocoasă, numărul norocos, citatul motivațional potrivit pentru tine în acel moment, de asemenea ai și o citire mai complexă, oricând ai nevoie mă găsești cu drag acolo. Menționez că aplicația este disponibilă în 14 limbi. Vă îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară binecuvântată vă doresc!